Poezia se intitulează Daniel și Dariu, scrisă de poetul Costache Ioani. Sub terasele înalte de boschete și migdal, sub ostași ce aștern pe lespezi pași de umbre ireal, schimbul străjilor de noapte, ca într-un joc ciudat și mut, se perindă fără tropul, fără zângănii de scut. Niciun pas nu dă răsunet, nicio armă de soldat, căci în purpură și aur doarme Dariu împărat. Dar pe când în tăcerea nopții crește în margini de cetate, într-un mic iatac de taină, cu obloanele lăsate, sfetnici și satrap de seamă a Imperiului Persan, țin sobor ca să răstoarne pe un rival din Canaan. Domnii mei, vorbește unul, în zadar am pus iscoare, ca în suluri și tăblițe să citească, să deznoade, să găsească o dovadă de necinste și favoruri, un temei cum căvânează bogăție și onoruri. Iată-mă cu mâna goală. Cu ce juc să-l înconvoi? Împăratul vrea să-l pună om de frunte peste noi. Cum noi, sfetnici și spravnici cu un cuvânt atât de greu, să lăsăm din mâini câștigul pentru un rob, pentru un iudeu? Noi ce știm atâtea pravil, ce împărații hotărâră, lege, dicte și tradiții, nu-i putem găsi o pâră? Nu, vorbește acum un curtean cu chip hidos. Nu, căci față de împăratul, el e totul credincios. Dar și în ochii lui se aprinde un surâs de viclenie. Știu o lege, numai una care poate să-l proscrie. Nu e legea împărătească, nimeni dintre voi acum nici prin gând n-o întrevede. Nu e legea împărătească, ci e Tora în care crede. Astfel, până în zorii zilei, chipzuind cu chip Michel, sfatul hotărâ o cursă spre a-ți drobi pe Daniel. Din cămările albastre, iată soarele trimite roiuri de scântei de aur peste ziduri smălțuite. Sub azodiilor semne, Dariu stă pe tron de glorii și prin fumul de miresme vin cu fală dregătorii. Veșnic să trăiești, stăpâne, împărate în milenii. Noi, guvernatori și sfetnici, magistrați și căpetenii, vrând ca slava ta să crească în întreaga împărăție și dorind ca toți supușii una într-un crez să-ți fie, chipzuind de multă vreme, toți am hotărât a-ți cere o poruncă împărătească cu sigiliul de putere. Ca 30 de zile anume, nimeni să nu se închine nici la idoli, nici la stele, decât numai către tine. Cel ce va înălța o rugă la oricare dintre zei, în aceeași zi să piară în cavernele cu lei. Dariu cumpănește o vreme. Face un semn și apoi umilă, ceata scribilor se arată cu tăblițele de argilă. Astfel a fost dat decretul ce a cuprins cuvântul greu, ca întâiul om să fie adorat ca Dumnezeu. Templele au fost închise, focul zeilor s-a stins, dar în prima noapte când vestea în cetate s-a întins, Daniel, profet de frunte, rob din țara minunată, înțeleptul cel mai sincer, trecătorul fără pată, întorcându-se acasă cu o pace de nespus, s-a suit în genunche într-un foișor de sus. Ațintind în zăr privirea prin ferestrele deschise, spre cetatea lui pe care, prins ca rob, o părăsise. Dar pe când rostea profetul rugăciunea lui de seară, pe culoarele umbrite, tainici pași se apropiară. Se auzi pe scândul susuri, șoapte, de urziri funeste. Și deodată dregătorii năvăliră fără veste, cu frânghii pe loc legându-l, clocotind de-a lui zel, l-au adus la împăratul, pe înțeleptul Daniel.
Veșnic să trăiești în pace împăratea lumii întregi. Tu ai dat poruncă înaltă, cea mai sfântă dintre legi, ca 30 de zile anume nimeni să nu se închine nici la idol, nici la stele, decât numai către tine. Însă Daniel, slujbașul dintre robii tăi iudei, nepăsându-i nici de tine, nici de peștera cu lei, de 3 ori pe zi înalță rugăciuni spre zeul său, pedepsindu-l fără milă, curmă dar exemplul rău. Dar de pe tron privește cu un straniu simțământ, de-ar fi fost oricale altul, însă Daniel e un sfânt. Nu, nu va muri, ci grabnic dă poruncă să-l dezlege. Împărate, spun satrapii, tu ai scălit o lege, e cu neputință astăzi îndurarea să-ți reverși, căci din datina străbună noi aceștia, mezi și perși, nu putem schimba o iotă dintr-o lege sigilată. Știu, răspunde Darion Clopot, dar aduceți-mi îndată un profet să aibă în ceruri un mai mare Dumnezeu. Împărate, tot poporul va afla că un iudeu a fost scos de sub osândă, deși rob și răzvrătit, și va fi întreg norodul de cârtire scutuit. Ceasuri lungi luptă împăratul, dar când se iviră stele, de pe tron cu șoapta stinsă, scuse în lacrimi, Daniele, Dumnezeul cărui veșnic îi slujești să-ți fie scut. Și îndată, între suniți, Daniel porni tăcut. Noaptea iarăși se așterne peste margini de cetate. Străjile își poartă umbra sub făclii învăpăiate. Niciun pas nu dă răsune, nicio armă de soldat. Dar în purpură și aur, Dariu marele împărat, în zadar ascultă harpa și suspinul de vioară. Peste zbaterea de ploape, somnul dulce nu coboară. Și în zadar i-aduc licoare, în potire, aurie. Nu-i ambrozie pe lume, nu-i nectar să-l mai învie. Și zadarnic între perne fața albă și-o ascunde. Veșnic în timpanii sună, unde-i Daniel? Răspunde! Daniel, ce grozăvie! Cum să spăl acest păcat? Pe cei răi am pus în frunte, pe profet l-am condamnat. Nebucadnețar cel falnic n-a fost 7 ani smerit, cum Daniel, el singur dintre magi a tâlcuit. N-a fost Belșațar dat morții netrăind povața-i blândă, când o mână pe perete i-a scris tainic ca o sândă. Și acum Dumnezeul ce-o sândește pe împărați, n-a văzut trecând profetul printre șirul de soldați? Vai, de ce am dat o lege să înfrunt pe Dumnezei? Ce au vrut cei ce mi-au smuls-o? Decât aur pentru ei. Daniel le-a stat în cale și, înălțându-mă ca zeu, l-a zdrobit din întuneric pe profet cu pumnul meu. Vai, se întoarce împăratul încăperii dând ocol. Unde-i Daniel? Răspunde! Cu privirile în gol. El străbate săl de-a rândul în magnificul palat. Unde-i Daniel? Răspunde! Și în lacrimi Dariu a încerunchiat. Vai, stăpâne prea-nalte, care în ceruri ai să lași, iartă-mă că am dat la moarte cel mai devotat slujbaș. Astfel Dariu noaptea întreagă s-a zbătut fără alin, din fereastră la fereastră, din suspin în alt suspin. Dar pe când se rată în zare prima geană de lumină, el făcu să sune noapte sub bătaia tălpii goale cele 111 trepte ale scării sale și însoțit de străși cu facle și de cititori în zodii, alergă cuvântul împlete prin grădinile de rodii, printre templele mărețe, printre idolii de ramă, printre corturi de cazarme pe sub bolți de fortărețe, tot mai iute, tot mai grabnic, până când în zarea blândă, iată vede străji de noapte la cavernele de osândă. O poruncă și ostașii să prăvale se grăbesc, lespedea pecetuită cu inelul împărătesc. Daniele, strigă Dariu celui dat fără temei, Dumnezeul tău cel veșnic te-a putut scăpa de lei? Veșnic să trăiești, stăpâne, leii tăi nu m-au ucis.
Dumnezeu a pus un înger care gura le-a închis. Căci în inima mea Domnul n-a găsit nimic rău. N-am trădat nici tronul veșnic, n-am trădat nici tronul tău. Scoate-ți-l de ordin Dariu. O frânghie se desface, Daniel din groapa neagră se arată plin de pace. Dau poruncă, strigă Dariu, ca în tot imperiul meu să se știe că în ceruri este un singur Dumnezeu. Idol și puteri sunt multe, însă Domn e numai El. O putere numai una l-a salvat pe Daniel. Și s-au scris în cărți acestea și au trecut pe urmă anii. Se aruncară grecii în lupte, s-au încolonat romanii și cândva, ca vechii sfetnici ai Imperiului Persan, alte măști, dar în același carnaval babilonean, alți fruntași în sfat de noapte căutau cum să abată omul cel mai sfânt din lume care a trăit vreodată. Ce vom face? Dacă îl mai lăsăm, vom pierde frâu întregii națiuni. Omul acesta face semne și minuni. În zadar atâtea lanțuri, mici minți dibace-i țesură. Ce putem găsi mai tare? Ce versete din Scriptură? Voi nu știți nimic, vorbește cel mai mare între preoți. E mai bine ca să moară unul singur pentru toți. Și curând, cu mâini legate, plin de pace și supus, înaintea lui Pilat, stătea Iisus. Cu ce vină îl aduceți? El s-a proclamat Mesia! Judecați-l voi, aceasta nu privește împărăția. S-a făcut pe sine rege și poporul ni-l dezbină. Nu aveți nicio dovadă, nu-i pot scrie nicio vină. Răstignește-l, răstignește-l! Se învolbură coșmarul. Cine apără pe un rege nu-i prieten cu cezarul. Se spălă pe mâini stăpânul plin de silă și înfrânt. Sunt nevinovat de stropii sângelui acestui sfânt. Îl luăm asupra noastră. Știm noi bine ce-am făcut. Și luând pe umeri crucea, a pornit Iisus tăcut. Iar în zorii cei de slavă cu miresme de grădină, când se înălțau în zare stoluri pale de lumină, două umbre, două chipuri, pe sub norii aurii, turburau tăcerea gravă de pe ulițe pustii. Unul tinerel mai sprinten, celălalt mai cu zăbavă. Și ajungând de printre ziduri peste întinderea jlavă, tot mai iute, tot mai grabnic, sus pe deal, pe drum de spini, să oprire lângă piatra din grădina cu măslin. Pe când inimile în piepturi se zbăteau fără cetare, fremătate de aceeași omenească întrebare. O, Iisuse, miel de jertfă care vina noastră porți, Dumnezeul tău cel veșnic te-a putut scula din morți? Da! Intrați voi solei vieții și priviți mormântul gol, chivotul, giulgiul fără trup, chivotul de mister și de simbol, o, intrați și duceți lumii darul primei mărturii, căci Iisus e viu de-a pururi ca să fim de-a pururi vii, căci Iisus ne-a dat o haină de putere și lumină, ca lui Daniel slujbașul, dregătorul fără vină, și că azi, ca și oricând, Dumnezeu ne cer oricui să trăim curați ca oameni și curați ca fii ai Lui. Amin. Amen.